Servus, dragilor! Mâna sus dacă vă place carnea de vită. Mie îmi place foarte mult, deci am două mâini sus. Astăzi gătim vită picantă cu iaurt grecesc. Avem nevoie de carne de vită, roșii, boia iute, sare, unt, iaurt grecesc de la Olympus, ulei de măsline, pâine prăjită, usturoi, ceapă și ardei iute. O să rad usturoiul. O să pun usturoiul direct în crăticioară. O lingură de ceapă e de ajuns. Tot la sos pun și puțin ardei iute. Îl tai mărunt. Un strop de ulei și o să pun și un strop de unt. Untul dă gust foarte bun, uleiul ajută la temperatura de frigere, să nu se ardă nimic. Le lăsăm pe foc mic și tăiem roșiile între timp. Ceapa și usturoiul s-au rumenit un pic și putem adăuga roșiile. Ne ocupăm de carne. O să o tăiem cubulețe. Când spuneam de carne că o tăiem cubulețe, mă refeream la cuburi de dimensiunea asta. O să o punem într-un bol. Îi punem ulei de măsline. Piper. Prefer întotdeauna piperul proaspăt măcinat. Dacă aveți așa ceva acasă, știți că puteți să-l folosiți și așa, dacă vă supără ceva. La carne pun și ardei iute. Peste carnea de vită pun întotdeauna sare mai mare, sare grunjoasă. Și încă ceva iute, puțină boia. Amestecăm bine carne. Când prăjiți carne, e bine să folosiți o tigaie cât mai întinsă. Dacă se aglomerează carne, atunci o să se înnăbușe. Noi vrem să se prăjească, să se rumenească frumos. O să folosesc și aici niște unt. Și punem carnea. O să o las un pic în sânge. Asta înseamnă că o las cam 2-3 minute pe fiecare parte, după aia o voi scoate să se odihnească și mâncăm. Foarte important în rețeta asta este iaurtul grecesc. De ce spun că este important? Pentru că avem o carne foarte picantă, avem un sos picant și iaurtul stinge tot gustul ăsta iute. Carnea trebuie să se odihnească aproximativ 5-6 minute. Vita noastră picantă cu iaurt grecesc este gata. Poftă bună!